Bună, dragi prieteni! Eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă propun să pregătim împreună niște chifle mega pufoase cu o aromă extraordinară de vanilie și semințe de susan. Haideți să începem! Primul pas este să pregătim o maia. Într-un bol adăugăm făina și drojdea uscată și amestecăm puțin pentru a distribui drojdea în făină. Adăugăm și apa de temperatura camerei și amestecăm totul împreună. Trebuie să obținem un aluat destul de dens, el nu trebuie frământat mult timp, imediat ce se adună ne oprim. Acoperim bolul cu o folie alimentară și lăsăm maiaua la temperatura camerei timp de 12 ore. Eu prefer să fac acest lucru cu o seară înainte pentru a pregăti chiflele deja a doua zi. Dacă vreți să faceți chiflele mai rapid, puteți să omiteți prepararea de maia, însă anume datorită ei, chiflele ies atât de pufoase și se mențin pufoase chiar și câteva zile după. A doua zi, iată cum arată maiaua, s-a mărit puțin, iar acum suntem gata să pregătim aluatul principal. Într-un bol sau bolul unui mixer planetar, cernem făina, adăugăm drojdea uscată și zahăr și amestecăm puțin pentru a le distribui în făină. Adăugăm sare, un ou, o linguriță de pastă sau extract de vanilie, maiaua pregătită și lapte călduț. Lăsăm mixerul să frământe totul împreună folosind cârligul pentru aluat. În momentul în care aluatul s-a adunat și nu se mai lipește de bol, adăugăm untul nesărat, care trebuie neapărat să fie moale de temperatura camerei. Lăsăm mixerul în continuare să frământe aluatul timp de aproximativ 10 minute. Dacă frământați manual, atunci frământați aluatul timp de 15-20 de minute. Trebuie să obținem un aluat foarte elastic, dar ușor lipicios. Punem aluatul într-un bol uns cu puțin ulei vegetal, acoperim cu o folie alimentară și îl lăsăm la dospit timp de 2 ore, 2 ore și jumătate, într-un loc călduț și lipsit de curenți de aer. Aluatul trebuie să se dubleze în volum. După aproximativ 2 ore, aluatul a crescut foarte frumos, necătând la faptul că conține foarte puțină drojdie. Împărțim aluatul în 9 bucăți. Pentru a obține toate chiflele de aceeași dimensiune, vă recomand să cântăriți fiecare bucată de aluat pe un cântar de bucătărie. La mine fiecare bucată a cântărit în jur de 73 de grame. Formăm din fiecare bucată câte o biluță și le punem pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Lăsați suficient spațiu între fiecare biluță pentru că ele se vor mări considerabil de mult. Acoperim biluțele cu o folie alimentară și le lăsăm din nou într-un loc cald timp de aproximativ 1 oră și jumătate, 2 ore. După 2 ore, chiflele mele s-au mărit destul de mult, iar acum, pentru a obține un luci frumos, le ungem cu un ou bătut împreună cu puțin lapte. Presărăm chiflele cu semințe de susan și le dăm la cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru 25-30 de minute sau până când prind o culoare adânc aurie. Lăsăm chiflele să se răcească puțin, după care pot fi servite cu miere sau gem. Deși eu le prefer chiar și așa simple, călduțe, acompaniate de un ceai savuros pentru că sunt foarte aromate și se topesc în gură. Lista la toate ingredientele o veți găsi în descrierea acestui video, iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit cu drag să urmăriți și următoarea rețetă. Poftă bună! Pa, pa!